Dar ce avem noi, tati, aici? Vice City. Sincer, mi-era foarte dor de jocul ăsta. Și nu, l-am căutat pe net, ce-am făcut, mă? Mă pun și mai bine în scaun, așa, pe fotoliu, de fapt. Well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry. Ce? Nu, frate, ieși. Nu aici, unde dracu eram aici? Așa, am jucat un pic din el să văd dacă merge, dacă e ok, am făcut setările, prostii de-astea. Așa, ce ziceam? Deci ziceam că mi-a fost foarte dor de jocul ăsta și l-am căutat pe Aptoid, pe net, pe alți, nu, l-am găsit pe Aptoid Moca, dar când am intrat în el îmi zicea că trebuie să cumpăr jocul și până la urmă l-am cumpărat după Magazine Play. Și am zis că hai să fac un episod, să ne jucăm, îi dăm new game. Are you sure you want to start a new game? All progress, da. Chiar dacă se șterge, nu înseamnă nimic, am făcut doar o misiune, nu e mare pierdere. Tommy Vassetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? Da. Deci, ca de obicei, nu stăm pe clipuri pe alea, nu... Cred că e dat cam tare, o să intru în setter să... Îl dau un pic mai încet. Da, ai răbdare, te rog. Brief option. Unde? Audio. Cam... Things we discuss on VR. 10% is a really... It's voluntary America. They're less shallow. The native peoples would give you... Cred că așa e ok. Bun. Uite, tati, Vice City. Bă, îmi place maxim pe telefon. Pot să fac asta, să merg atât de chill, știi? Că pe calculator nu ai cum. Să ne urcăm în mașină. Și îmi place că pot să fac asta. Adică, știi, nu puteam să fac, nu pot să faci asta din... Bă, are numărul galben, așa era și în pe PC, nu mai știu. Dar deci nu poți să muți camera, știi, din mașină când ești pe calculator. Dă-te, fraiere. Mă rog, zice el pe ceva setări de... ce l-am aruncat pe ăla. Nu am treabă cu ele, știu. Hai pe aici. Mai distrugem chestii, că eu așa conduc, eu sunt cam prost de felul, nu prea știu să conduc. O, dracu, și pe aia. Bă, deci, sincer, îmi place maxim Vice City. Pentru că e în... acțiunea se petrece undeva în Miami. E că partea asta de stradă, tot ce e aici așa cu chestiile astea, există și în realitate, știi? Și îmi place maxim, îmi place Miami, îmi place Los Angeles, de-aia îmi place și San Andreas foarte mult și GTA 5, numai pentru orașele alea. Mă învață sta pe mine, de parcă eu nu știu. Când mă jucam eu Vice City, nici nu mi era făcut. Numai eu puteam să spun asta. Dracu. Bun, hai să facem misiunea. În primele misiuni sunt easy, sunt foarte easy, așa, știi? Cred că cu drift de maraj, de la așa de șmecher. Bă, dar nu mergi, tu faci drifturi și pe iarba asta. Poți să mergi și eu normal, să... Hai că m-am dus ca pula, ce pot să zic. Ușor. Frână aici, facem o curbiță. Așa, aici facem drift. Să mă întorc, acum m-am dus prost. Uite cât mă duc, frate, cât o colez, bă, na. Așa. Acum pe aici.
Nu știu de ce am impresia că are puțin lag. Nu știu, eu așa cred. Hai cum dracu. Dă-te jos. Then I'll earn some real dinero. Go get some sleep, he says. Mă știu cum îl cheamă pe ăsta. Lens, parcă? You're yesterday's news, buddy. Parcă așa îl cheamă. E tipul ăsta. Bă, rog, nu prea important el cum îl cheamă. Tipul ăsta apare în... apare și în San Andreas. Și apare și în GTA 5. Toate, chestia e că GTA-urile se leagă între ele. Mi se pare foarte tare și vreau să le joc pe toate ca să-mi... Nice bike. Să-mi dau seama de toată povestea, cum a început, cum... Nu te dracu, ți-am luat-o, gata. Îmi place motocicleta asta. Fel de Harley Davidson, așa. Bă, da, acum tot ce știe cauciucul ăla. Te-ai pus ca bou. Ce număr are ăsta, mă? Leoni. Asta lucrează la Leoni aici în Pitești, e pe bandă. Cațaș, pulata, dacă știu să conduc. Ba, adevărul e că e mai greu pe telefon. Nu puteți să spuneți că nu da. Ho, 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 ho. Bă, explică-mi tu mie cum am împins eu mașina aia cu motocicleta și n-am căzut. Două dracului de treabă. The party. Fii sănătoși. Și acolo pe asta care... Pe tipa asta și mi se pare că o cheamă Mercedes. Will you be working for my father? Maybe. So difficult. Mă rog, having a vorbesc rich ei pe acolo, prostii de-astea. Am zburat, mâncați aș sufletul tău și eu și asta. Acum zbor, știi? Că da, înainte nu cădeam după motor. Hai mă, urcă-te. Pot să fac de-astea cu ea? Da. Și pot să apăs și... Nu mă lasă. Mă chinui acum, știi, să apăs pe stânga-dreapta să mă învârt, știi? Uite, să merge pe trotuar, dar în semaforul ești handicapat. O să mergem regulamentar. Da, pula, sigur. S-a oprit brusc, așa. See you around, handsome. Handsome. I'm sure you will. Du-te înăuntru tu. Am făcut $100. Hai să mai facem o misiune. Dacă tot... Nu sunt scurte misiunile astea de început, sunt cam scurte. Dar nu știu... Dă timpul la aproape un 360 cu bike-ul, motorbike-ul de fapt. Da, nu știu dacă o să fac mai multe pe episod, dar cred că o să le fac în funcție de misiune. Deja filmez de vreo aproape 9 minute. Mergem și noi pe aici, mai scurtăm de într-un băgamia și pula. Cred că undeva până în 15 minute. Dacă reușesc să conduc corect și așa și să-mi iasă timpul, le fac, da. Rămăsesem blocat că eram concentrat pe drift. Dracul de motocicletă handicapată. Intră. Sunt foarte fericit dacă mă vede. Bun, hai să mergem la Malibu Club. Să mă... Chiar am luat asta. Nu putem pula, mai bine merg pe jos. Hai că am pus-o bine, l-am oprit pe prostul ăsta. O steluță, m-a văzut Gaborul la handicapat. Că am luat ăsta. Scuterul.
Nu are nimic că scape și de aia. Mă duc la costum frumos și conduc eu taxiul, știi? Că ăsta a murit, e ce l-a călcat. Noi lumea-i pașnică în GTA, cum dracu. Mai moare unul altul împușcat sau călcat de mașină pe stradă. Da, e ok, adică, na. Mergi, mă, frumos. Where'd you pop up from? I've been looking for... Urât e asta, mâncați-aș gura ta. Hai să-l căutăm pe șef în Ocean Drive. Bine, dă-te. L-am călcat pe ăla, n-are nimic. Încerc să mut camera, dar nu merge. Da, și pe ăla l-am omorât. Să mă duce pe aici. A fost mai simplu decât mă așteptam. Hai, mă, întoarce-te. Am luat telefonul și acum... Oh, way to go, tough guy. Bă, foarte obosit ăsta că... This way. Omor... Am pistol. Did I forget to mention I was armed and dangerous? Bă, că te tai ăsta și tu stai să tragi ca handicapatul. Mă rog, nu trăgea, că nu puteam să trag, dar... Da. Steluța. Bă, ești prost, am luat, am intrat în ea. Acum am intrat în ea. Să schimbăm arma. Să mergem la Lens, îl cheamă pe ăsta? Hey, handsome, I'm trying to run here. Nu mai știu, frate, cum îi cheamă, deci... Nu m-am mai jucat jocul ăsta de o căruță de timp. One thing you gotta realize about this town. You gotta Unde-l duc pe ăsta? local gun shop. It's a couple blocks away. A, la Ammunition. Ce mi-am eu, mă, de 100 de dolari? Un băz după stradă. Îmi rupe casierul de la Ammunition din copac și mi-l pune în pungă. Și îmi dă și bun. 200 de dolari, ce dracu să-mi iau, hop, ușor. Bine, vreo 4 milioane banii noștri, dar ții un pistol cu airsoft. Pe gaz, da. Dar totuși, ușor. Stand in the pig market to view the weapon on offer. Uite, vreau aia, ultima armă. Nu știu ce e aia. Calașul ăla. Mă, ce mă nervează că mi explică mie, îmi dau și o seama. Da, că aici sunt diferite arme, văd și eu. O gloată de arme. Și mai prost, uite câta locul e aici. Dar nu știe să treacă. Ea trece? A, mă, că nu e atât de prost. S-a supărat pe mine, că i-am zis că e proști și i-am zis că se treacă totuși. A, uite, mă, un pistol 100 de dolari. Asta e 300 firar, mama lui. Hai să un pistol. Nu mai am bani. Thanks. Hai, handicapatule, că ai loc. Hai, vreau să te văd cum treci. Grație-ai, dracu. Bun, unde trebuie să mă duc? A, acasă. Eu mai am 12 dolari dacă te gândești că ăsta... Safe house-ul lui e într-un hotel, știi, în cameră de hotel. Unde plătește ăsta hotelul? Că bani cioaca. Băi, de viața mea am făcut prăpădă-te dracu de aici. A teleportat la volan. Uite cum stau așa ca handicapat într-o parte. Ce drifturi face nebunul?
făcut $200. Nu putea să-mi dea banii ăștia de înainte să-mi iau și un Uzi, un ceva? Bună, să salvăm. Salvează. Așa. Băi, ești că s-aude muzică. Are we going to Becky's skate party or what? Du-te dracu cu partul tău. Ești prost în telefon. Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know? Where are you now? You okay, Leo? You sound kinda different. Tell me where you are. Who the hell is this? Put Leo on, man. Leo's gone away for a while. He left me in charge. Hai, e telefonul ăla, mă. Da. Da, părul meu, vai ce frumos sunt. Hai să furăm o mașină. Am găsit-o pe cea mai bună din toată franciza GTA, asta e. Esperanto asta. Ce are aia acolo, mâncare? Și că ți intră cutia prin burtă, fătucă. Poliția. Eu am greșit. Așa trebuie să fac. Ia suntem aici. Da, fraților, deci... cel mai probabil o să continui seria cu GTA-ul, cu Vice City. Poate reușesc să-l termin. Bă, dar nu sunt sigur, pentru că e destul de greu pe... Mi-am cam aminte că l-am terminat de câteva ori pe PC, dar tot așa destul de greuț, pentru că e greu jocul, mai ales pe telefon. Mi se pare destul de greu. Da, o să încerc, o să facem o serie și o să mai filmăm și altceva. Mai am un GTA foarte ok. Bă, de ce mă duc pe aici? Că e închis mai mult ca sigur. Tot așa l-am cumpărat și pe ăla l-am dat vreo 34 de lei sau 35 de lei. Du-ți dragi cu banii mei. Da, e. Bă, se vede o pulă acolo. Pe blocul unde sunt luminițele alea, vezi? Dai dracu. Să mai vedeți, se vede o pulă acolo. O să-i dau zoom în partea aia să văd, nu pot. Bă, eu nu mi-aduc aminte să moră, să fie atât de detaliate motoarele la mașini în Vice City, sincer. Mă rog, poate am luat-o eu razna, nu știu. Oh, frate, am filmat de 18 minute am filmat. Și prost, n-are nimic. Bun, deci, fraților, atât cu episodul ăsta. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și noi ne vedem la următorul episod. Pa!